Ce fac crapii la 35-37 de grade? Salutare tuturor încă o dată și îmi cer scuze pentru problemele avute cu sunetul. După cum vedeți, noi suntem la o partidă de pescuit. Pescuim pe o căldură terifiantă și în momentul de față cred că avem probabil 30 de grade, pentru că avem un tricou pe nou, dar transpirăm stând pe scaun. Cine este alături de mine? Vi mai prezint încă o dată pentru cei nou intrați. Primul este Marius, colegul meu. Salutări! După care este Mihai, pe care l-ați mai văzut aici pe canal, chiar și în videoclipul, un membru al canalului. Salutare! Apoi Sorin, la fel membru Salutare. al canalului, la fel l-ați mai văzut pe canal. Și lângă mine este Alex. Salut! Alex, cu care pescuiesc în această partidă pe stand. Salut, salutare Adrian, Bobby, vă salut pe toți încă o dată. Bun, pe scurt, noi am început partida miercuri, temperaturi de 32 de grade aproximativ. Astăzi este vineri, da? Ieri temperaturile au fost ceva mai mari, astăzi și mai mari. Mâine o să fie și mai mari și duminică ajung la 38 sau 39 de grade. Peștele pot să zic că este în momentul de față aproape inexistent. Este activ puțin, are câteva ore de hrănire dimineața, pot să spun, și asta chiar înainte să se facă zi, să se lumineze. Pescuim, sau eu încerc să pescuiesc, da, să prind și pește, dar mai mult să aduc la saltea exemplare mai frumoase ale lacului. Până în prezent am reușit doar un crap de 15 kg să aduc la saltea. Pe lângă el am mai prins încă alții 4 pești mai mici de 5-6 kg. Deci partida nu pot să spun că este una foarte, foarte bună, însă în condițiile de față este totuși o partidă ok, pot să spun. Adică mă declar până în prezent destul de mulțumit. Și asta pentru că peștele, după cum vă spuneam, nu cooperează, adică indiferent ce faci, peștele este inexistent. Da, pescuim, sau eu cel puțin pescuiesc doar boiles, boiles tare, 20 de milimetri, tocmai în ideea de a aduce și ceva pești mai mari. Tocmai ce a trecut o mașină. Partida am început-o folosind squid-ul pe care știți, totul testez, iar apoi am trecut încet pe belacean. Belacean pe care a venit și peștele mai mare. Da, ce pot să zic? Lacul impune și el o anumită dificultate. Populația piscicolă nu pot să zic că este slabă, însă nu este niciuna, sau o populație de piscicolă de carpodrom, pot să spun. Pe lac se pescuiește plantat destul de mult, foarte mulți pescari plantează pe acest lac și în aceste condiții am optat pentru această partidă, cel puțin până acum, la o nădire doar din cobră, și asta pentru a nu face zgomot foarte mare cu spombul, pentru că în alte partide am observat că oarecum nădirea cu spombul întârzie foarte, foarte mult. Ce pot să zic? Mai avem, putem să spunem, încă jumătate din partidă. Lucrurile oarecum pot avea o întorsătură favorabilă, și asta pentru că sau cel puțin eu am o încredere foarte, foarte mare în nada pe care o folosesc, mai exact în boilesuri. Și cred că chiar dacă timpul
este timpul în care peștele se hrănește foarte puțin, este unul destul de scurt. În acel timp, în acel interval de timp, în acea fereastră, poate să vină o trăsătură sau două de pești pe care îi vizez. Deci partida încă, sau speranțe încă mai sunt de această partidă. Bun. Hai să luăm o întrebare din partea voastră. Am fost săptămâna trecută, de vineri până duminică, 32-35 de grade. Stai că nu văd bine. În Belgia, peștii au venit doar pe la ora 4 la 9. Exact, la noi nu este chiar 4-9. Astăzi am reușit pe zi, dacă putem numi zi, ora 9 aproximativ să prind un pește. În rest, intervalul de timp a fost undeva în jurul orei 2 și până la 4, cam acolo au venit cam cele mai multe trăsături. Am avut și aseară un pește la 11, dar 11 jumate chiar, dar astea nu prea pot să iei în calcul. Însă în jur de ora 2-4, cam acolo au fost trăsăturile mai multe. Da, intervalul ăsta de timp se datorează faptului, sau asta este părerea mea, ceea ce se întâmplă pe timp de zi, bineînțeles, căldură foarte mare, peștele încearcă să-și găsească un confort termic cât mai bun și asta, cred eu, de obicei se întâmplă în masa apei, unde aproape de stratul superior, unde există termoclima, adică stratul cel mai rece, pot să spun, iar pe timp de noapte apa încet încet se răcește, tot mai mult, iar spre dimineață scade temperatura cu probabil 2-3 grade, în funcție și de temperatura din noapte, și peștele peștele poți să spui că resimte asta și începe să se hrănească în acest interval. Da, am observat că peștii încă sunt la depus, aici nu mai sunt la depus, apa cred că are 23 de grade, nu am măsurat-o de momentul de față, dar cu siguranță. Bun, hai că până acum am vorbit de unul singur. Marius, ce părere ai despre această partidă? Care este dificultatea ei principală? Clar, căldura. Ce crezi că am putea să îmbunătățim sau să producem trăsături? O trăsătură. O trăsătură. Cel puțin din punctul meu de vedere, pentru mine nu e o partidă favorabilă. Nu tot timpul se întâmplă chestii din astea, dar de data asta e o partidă slabă din mai multe puncte de vedere. Căldura, cum a spus și colegul meu Marius, și restul sunt mai multe, dar încercăm să forțăm, folosim niște metode puțin diferite, încercăm să producem o trăsătură și să aducem la saltea un pește mai frumos al lacului. Da, până în momentul de față pot să spun că da, am nădit doar din cobră. Eu sunt adeptul bilelor Belacan. Da. Pescuiesc și cu squid-ul ca și colegul meu, dar prefer Belacanul. Dar de data asta, poziția și, cum am spus, căldura nu sunt tot timpul favorabile. De aceea, astăzi seara am decis o schimbare a planului. Până acum am pescuit doar am nădit doar din cobră, clar, cât mai compact posibil, știți bine cum funcționează și cobra, dar în această seară pur și simplu am luat decizia să încercăm să folosim și spombul și nu numai bile, ci și un pic aditivate cu aditivele colegului meu.
Da, cu lichide hidrolizate. lichide hidrolizate care le produce Marius și știți Da. bine despre ele. Da, pe lângă bile sparte și Păi, puțin am mix. tăiat o mare parte din ele, să vedem cum se vor prezenta. Pescuiesc pe stand de data asta cu colegul meu Sorin, un prieten, cum spune Marius, al canalului, Da. și așteptăm să vedem ce o să fie. Mai avem puțin timp, aproape o jumătate de partidă, dar sperăm să aducem ceva frumos, ca de obicei. Ca de obicei, cum se întâmplă cu bilele Belacean. Da. Dau Da, cuvântul mai departe. Salutare în Turcia. Nu mai știu cum se spune un salut turcesc. Salam aleikum. Salam aleikum. Salam aleikum. Bun, salutare Marian, salutare și ție. Bun, răspund rapid la o întrebare și apoi predăm ștafeta mai departe. Ce ar trebui să căutăm acum, apă mică sau apă adâncă? Eu sunt de părere că apa adâncă totuși este favorabilă în astfel de condiții. Pe timp de zi, peștele, oricum este greu să-l pui să faci sau să coopereze, și atunci, pe timp de noapte, apa adâncă, nu știu, 3 metri jos, este totuși mult mai rece decât o apă de 1,5 metru, părerea mea. Și șansele ca peștele sau să-l regăsești acolo sunt mult mai mari. Cel puțin asta este părerea mea. Și eu sunt un adept al pescuitului pe apă mare, pe apă mai adâncă. Mai puțin primăvara îmi place să pescuiesc pe apă mai mică. Bun. Mergând mai departe la Mihai. Mihai doar ce a ajuns astăzi. Mihai, ce planuri ai pentru partida asta? Cum te-ai gândit să o abordezi? Ținând cont la tine este puțin și o partidă, poți să spui, mai scurtă față de partida noastră, pentru că tu ești doar 48 de ore până duminică. Da, eu am venit astăzi, tot la Boilies pescuiesc, la Boilies Belacean. Mi-am făcut un pat de Boilies din Fuspombu. Da, dar doar 2 secunde, să precizăm, Boilesul Belacean, însă Boilesul Belacean creat de tine. Da, crea de mine. Creat de el. Crea de mine. Da, și deocamdată nimica, nicio trăsătură n-am avut până acum. La ora 3 am început partida, până la ora 8. Deci, Năditul, cobră, spomb. numai cu spombul. Tu dai doar cu spombul. Ok. Faci un pat mai extins, un pat mai... Un pat grupat am făcut. cât mai grupat. Clipsat, pescuiesc clipsat. De ce crezi că este favorabil un pat mai grupat? Peștele când vine și găsește boilesul, pe părerea mea, rămâne pe patul de nadă. Și ai șanse mai multe să prinzi dacă e mai grupat patul de nadă. Având 2 monturi pe același patul de nadă, eu consider că acolo, dacă din 2 monturi, una o găsește mai repede. Una o găsește mai repede. Dacă Da, eu exact. sunt clipsat cu amândouă unghițele pe patul de nadă, așteptăm. Da. Așteptăm să vină noaptea. Da, asta este și părerea mea. Sunt șanse Asta am făcut-o și eu acum după masă. Da. Sunt șanse mult mai mari ca peștele să-ți găsească momeala mult Da, sunt mai clipsat repede. acolo pe patul de nadă cu amândouă. Cu amândouă lansetele, da. Da. Bun. Sorin, tu, 2 zile au trecut deja, 2 nopți. Cum ți se pare partida până în prezent? Foarte slabă. O partidă slabă. 2 pești scoși. O plătică și un crap. Vedem până la sfârșit. Ce crezi că se întâmplă cu crapul în aceste condiții? Nu știu, din ce am observat de la colegii de pe standurile din spate, este pe apă mică peștele. Ei au capturi și au avut. În schimb, noi pe apă mare, Capturii însemnând? Mișcare mai bine. mișcare mai bine zis, da. Mișcare, mai bine. Că nu sunt pești mari. Nu sunt pești mari, da. Da. Și vorbim mult de caras, plătică. Deci au avut mai mult activitate, poți să spui, mai dar multe, nu da. capturi frumoase aduse pe saltea. Că pentru noi interesul e captura în Da, sine. să vină un pește, dar un pește frumos al lacului. Da. Dacă reușim,
clar, ne-am bucurat fiecare să Scopul. scoatem un 20 Ne plus din atingem scopul, să această ne atingem partidă, scopul pentru bineînțeles. care am venit. Da, da. Vedem. Mai este din partidă încă jumate și Ce vedem așteptări ce- ai până la final? am așteptări mari. Atunci e bine. Ca toată lumea, Cel mai da. bine e să fii încrezător în șansele tale, asta fără doar și Cum a zis și Marius, am schimbat, am nădit cu spombul, până la urmă ne-am luat inima în dinți cu scopul cu riscul de a face gălăgie și de a deranja peștii, dar nu avem ce face. Da, așa Și e. nu mai stăm pescuim clipsat. Pe Pescuim patul de nadă. clipsat pe E o patul de nadă. diferență. Nu mai pescuim la intercepție. Da. Bun, hai să mergem mai departe. Alex, tu ai venit aseară. Cum ți se par primele 24 de ore? Salutări tuturor! La mine este prima partidă pe acest lac și am și onoarea să pescuiesc cu colegul meu Marius pe stand. Mulțumesc. Eu ce pot să spun? Până acum am avut două trăsături așa mai... Nu pot să le numești trăsături, numai un pic. Un sunet a avertizorului. O sunat de 2-3 ori avertisorul și atât au fost. Pescuiesc și eu tot plantat. Lansat. Hmm? Lansat. Plantat, mă. Plantat. Plantat. Ok. Și Cu ce îl plantezi? așteptări, pot să spun că fiecare are așteptări să prindă o captură, Un pește frumos. un pește frumos și de nădit am nădit tot din cobra, dat tot cu cobra, cât mai grupat să fie. Și acum așteptăm să vedem. Mai avem această 2 noapte, zile. încă două zile și Da. sperăm ceva să intre. E o căldură infernală. Bun. topești la umbră. Da, te topești, exact, așa e. Bun, hai să mai luăm un comentariu din partea lui Gabriel. Și eu am avut toate trăsăturile pe apă mică, cam 1 metru. Am avut două monturi pe adâncime de 5 metri, nu am avut trăsătură acolo. Da, Ce ziceam? da, nu spun că este exclus chiar și pe apă mică. Contează probabil foarte mult cât de oxigenată este apa. Confortul peștelui, iarăși. Deci, pește cu siguranță există și pe apă mică sau stă și la apă mică și eu spun asta pentru că și aici, în timpul zilei, am văzut sărituri chiar în mală lângă stuf. Deci peștele absolut este și la suprafață. Este în mal. Da. Însă asta este sau modul în care eu gândesc, cum eu consider că un avantaj mai mare probabil ar fi pe apă mai adâncă și aici mă refer la pescuitul pe timp de noapte. Bun, eu după cum spuneam am mers pe două tipuri de bolesuri, adică atât pe squid cât și pe belacean. Ce cred că ar fi benefic acum pe apa asta caldă, semintele ar fi foarte bune, însă nouă în această partidă, cum vizăm exemplarele mai mari, cred că ne-ar crea un dezavantaj foarte mare și asta pentru că populația piscicolă din lac a peștilor mici mă refer, este una destul de bună, adică există carați, plătică destul de multă și atunci dacă ți-ai aduna peștii ăștia mici pe patul de nadă, peștele mare, nu știu, cred că, sau șansele ca montura ta să ajungă la un pește mai mare, să rămână acolo, să nu fie deranjată de către pești mici, ar fi foarte, foarte mici. Tocmai din acest motiv am optat doar boile stare, fără solubile. Până în momentul de față nici bile sparte nu am dat cu spombul. Pentru că, după cum vă spuneam, eu am o reținere de a folosi în momentul de față
spombul și sunt foarte curios să văd rezultatul până la final, ce o să se întâmple, pentru că mai sunt încă 2 zile din partidă. Bun. Lucian, salut, te salut și eu pe tine. Dacă mai aveți și voi alte întrebări. Acum bine, aceste semințe, ca să vă dau un alt exemplu, dacă aici, pe acest lac, ne-ar fi defavorabile, există lacuri, de exemplu, unde populația piscicolă este una mai a peștilor mici, nu există sau este una foarte, foarte puțină, câte un caras, o plătică sau un ciortan. Acolo peștele mare poți să-l prinzi mult, mult mai ușor cu astfel de particule mici, adică cu semințe. De multe ori aceste semințe fac peștele să se hrănească din nou, chiar și la temperaturi mai ridicate. Însă, în situația de față, acest lucru cu siguranță ar fi defavorabil și spun asta pentru că chiar în partida avută în primăvară, în coada lacului, atunci apa, nu știu, în jur de 20 de grade cred că au avut, sau 18 grade, am pescuit cu boiles semisolubil, am hidratat boilesurile și ce s-a întâmplat? Carașii au distrus tot, chiar și boiles tare, pus ulterior, am prins caras și plătică la boiles. Deci crapul nu a mai avut nicio șansă să ajungă la montură. Bun. Ce tip de montură folosiți? Am pescuit doar cu Combi Rig, este montura mea preferată, găsiți videoclip pe canal. Mai exact este un fir rigid, aproximativ destul de gros, un 0,40, iar firul de păl este din textil pentru a oferi momelii libertate de mișcare în apă. Toate trăsăturile au venit pe aceeași montură. Colegii mei au mai încercat și bag-uri, din ce știu. Una. Da. Una bag, Da. Combi Rig, să vedem rezultatul. Da. Un lucru pe care mă bucură până în prezent este trăsătura care a venit la ora 9 azi de dimineață. Asta îmi dă încredere că peștele a început tot mai mult să caute boilesul și peștele de 15 kg a venit de pe patul de nadă. Asta îmi dă încredere că următoarele 2 nopți o să fie mai bune, adică peștele sau o să reușesc să produc mai multe trăsături. Acum, bineînțeles, rămâne de văzut. Bun, sper că acum se aude bine. Montura, ce folosiți? Zig Rig ar fi o opțiune pe caniculă? Da, ar fi o opțiune Zig Rig-ul pe caniculă, bineînțeles, pentru că termoclima de obicei este spre stratul superior al apei, în zona de 3 sferți a apei, ca să spun, deci puțin mai sus de jumătatea apei, de jumătatea nivelului apei, înălțimii apei. Însă Zig Rig-ul nu este un pescuit pe care eu adică nu-l agriez, nu îmi place să pescuiesc această metodă. Stilul meu principal este boiles clasic, pot să spun. Dar cel mai bun randament. Da, asta a dat și cel mai bun randament, exact. Acum, da, probabil că un boiles mai mic, de 16 mm, bine, vorbesc aici chiar și anădit, bilă spartă, ar fi impulsionat crapul sau bilă tăiată în două, înjumătățită, să se hrănească ceva mai mult, însă nu am folosit-o până acum, tocmai din acest motiv să evit nădirea cu spombul. Sunt, după cum am mai spus, foarte curios de acest aspect. Da. Bun, alte întrebări?
dacă mai aveți. Vă mulțumesc tuturor membrilor și cei prezenți aici și vouă care sunteți acasă și ne urmăriți pentru susținerea acestui canal. Sincer, am surprins sau plăcut surprins în primul rând de numărul tot mai mare, din ce în ce tot mai mare, a celor care susțineți acest canal. Am ajuns în momentul de față la 45, mi se pare că vă mulțumesc din suflet. Încerc pe cât de mult pot să fac videoclipuri, tutoriale, să fac postări, însă, după cum am mai spus de multe ori, timpul este unul destul de limitat, pentru că ceea ce fac practic este pentru plăcerea pescuitului, pentru că câștigul, dacă vă spun sincer, câștigul din toată această proiect, să spun, cu YouTube-ul este unul nesemnificativ, adică cred că nu m-aș... Dacă ar fi să iau după profit, nu știu cum să vă zic, nu m-aș ridica nici din pat pentru banii ăștia. Însă plăcerea pescuitului este mult mai mare. Bun, cum este substratul? Substratul este unul destul de bun, prezintă mici semne de nămol, însă nu foarte mult. Mult mai aproape de malul de vis-a-vis este, nu nămol, pot să spun mai mult vegetație putredă mai mult. Cam asta este. Adâncimea apei o avem undeva, unde pescuiesc cam la 1,80 m aproximativ. Am reușit să sondez chiar la începutul partidei. Da, nu vizăm nici tenul în această partidă, adică pe noi interesul ar fi să ajungem la exemplarele mai mari. Acum, sincer, chiar sunt foarte curios să vedem cum o să decurcă noaptea asta și următoarea pe care o mai avem. Da. Bun. Credeți că o altă abordare de la început ar fi fost mult mai bună, sau dacă ar fi să luăm partida de la început, ați face o altă abordare a partidei? După război, mulți viteși să arătăm. Și cred că cu asta am spus. Nu, Da. chiar deloc. Eu, unul, aș fi abordat în aceeași situație partida și tot cu chestia, în momentul când nu îmi dă randamentul dorit sau pur și simplu nu-i cum vreau eu, sunt dispus tot timpul și deschis la modificări, micile sau chiar și marile modificări. Pentru mine astăzi, cum am spus, pot să spun că am luat partida de la zero, dar dacă aș fi să o facem de la bun început, tot pe chestia asta mi-aș fi dus. Nu ai de unde să știi, tot timpul pescuitul e un concurs adevărat. Da. Și tot timpul trebuie să fii inventiv și cât mai deschis micilor strategii, sau să le putem spune și așa. Da, tot timpul trebuie să cauți, să găsești problema într-o partidă de pescuit și să vezi sau să vezi care este calea spre succes, spre a duce partida la bun sfârșit și a avea un rezultat mulțumitor, un rezultat bun. Eu ceea ce cred în continuare din această partidă, cred că cheia este ca în momentul în care, în această fereastră de timp în care peștele se hrănește, zona ta să fie una liniștită și monturile să fie pe poziție, adică să fie foarte bine plasate, monturile, prezentarea să fie perfectă pe substrat, astfel încât
să-i oferi peștelui încredere, mă refer aici peștelui mare, să-i oferi încredere că să vină pe zona ta unde pescuiești și mâncând din boilesul pe care îi le oferi, să-ți iei și bila boilesul de la cârlig. Eu pe, cum să zic, pe ideea asta o să merg și în continuare, pentru că trăsăturile nu sunt multe, adică peștele, momentul în care peștele se hrănește este unul foarte, foarte scurt. Cât mai bine plasate monturile pe zona nădită, în zona patului de nadă, și aici am încercat oarecum să le poziționez puțin diferit, în scară să zic, adică una mai în față, puțin una mai în spate, una pe patul de nadă, una puțin în fața patului de nadă. Însă am observat că cea de pe patul de nadă, sau cel puțin acum a dat rezultate, pentru că 3 pești mai mici, cei de 5 kg, i-am prins în malul de vis-a-vis, la 5 metri de malul de vis-a-vis. Însă, surprinzător, de acolo nu a venit niciun pește mare, peștele mare a venit de pe zona nădită. În același timp, nu schimb lansetele, adică lansetele rămân de acum de seara până dimineața, până când vine trăsătura, pentru că nu am niciun motiv să o fac. Boilesul știu că este tare, rezistent, nu se întâmplă nimic cu el. Deci eu asta mă gândesc mai departe, că ar fi cheia spre un rezultat mai bun, sau de ce nu un crab de 20 de kilograme, dacă o să reușim, bineînțeles. Bun. Bun, alte întrebări? Dacă mai aveți. Cineva a întrebat, nu știu dacă ai văzut, ce ar trebui să căutăm acum, apă mică sau apă adâncă? Da, era mai sus, am mai răspuns la ea. Și apoi spunea cineva că a avut rezultate mai bune pe apă mai mică. Depinde și unde pescuiești. De exemplu, pescuitul este total diferit dacă pescuiești pe o balastieră față dacă pescuiești pe un lac așa mic, pentru că balastiera sau pe balastieră de obicei apa este una mult mai rece, mai diferită. Însă pe o adâncime a apei de 1 metru este, nu știu, mie mi se pare destul de greu ca să reușești să produci ceva trăsături, și mai ales trăsături de pește mare. Acum, dacă vizezi să ai activitate, să prinzi tot ce vine, ciopești de 2-3 kg, ciortan sau plătici, caraș, acum, clar, bineînțeles, și apa mică este o variantă, să spun, o soluție. Da, până la urmă, indiferent de anotimp, primăvară, vară, toamnă, cel mai important este, sau pentru pește cel mai important este confortul termic, unde se simte el mai bine. Pe astfel de temperaturi ale apei, ceea ce este iarăși, sau un lucru care este defavorabil nouă, nivelul de oxigen din apă scade foarte mult, și asta face ca și crapul să își rezerve energia, să-și o păstreze cât mai mult, să se miște mult mai puțin, să nu caute hrană atât de mult, iar în momentul când o face este, după cum spuneam, când apa începe puțin să mai scadă temperatura. Da. Bun, dacă aveți întrebări și din alte domenii, nu doar pescuitul de apă rece, putem să mai rămânem un 10-15 minute, pentru că încet se lasă seara și trebuie să schimbăm și noi lansetele.
ultima modificare pe seara asta. Ultima modificare, da, o poziționare cât mai Poziționare. exactă, mai bună a lansetelor Următoarea trăsătură. și practic să așteptăm. Eu în seara asta, sincer să vă spun, ceea ce vreau să fac este ca o lansetă să o pun exact pe patul de nadă și una puțin, sau la marginea patului de nadă. Nu o să mai plec cu lanseta în malul de vis-a-vis, pentru că mă gândesc că peștele mare, sau este deja a treia seară, mă gândesc că peștele mare dă târcoale mult mai, sau poate să dea târcoale mult mai repede în zona patului de nadă decât în malul de vis-a-vis. Am încercat acest lucru în mal, oarecum un pescuit, să spun, izolat. Nu a fost. Deci o să revin cu acea lansetă în zona patului de nadă. Bun. Da, am mai rămas doar 8 persoane pe live. Ce să mai spun, dacă nu mai aveți întrebări, să las și pe băieți să meargă la muncă. Să ne continuăm activitatea. Da, să ne continuăm activitatea, exact. Uite o altă întrebare. Salut, merită combo Shimano Aerotechnium și lanseta Corda Green? Sincer să spun, Shimano Aerotechnium nu prea cunosc echipamentul și să mă exprim o părere. Corda Green, chiar nici nu am auzit despre lansete, tu mă gândeam, dar o părere. Corda Kaizen sau ce era? Nu știu să știu, nu știu, chiar nu mă, eu să spun Nici eu nu sincer, știu, nu cunosc. pescuiesc de 20 de ani și până acum este al doilea rând de lansete pe care le am, deci eu nu schimb echipamentul așa de la un an la altul. Am pescuit cu lansete peste 15 ani pe care le mai am și acum, și anul trecut am pescuit încă cu ele, deci ce merge cu ce merge, aici chiar nu știu să vă spun exact. Ce folosesc în momentul de față este TX5 și cu Daiwa, adică Shimano cu Daiwa, da? Ca firme ele sunt în contradicție, dar ca ansamblu funcționează perfect, deci foarte mulțumit de ele. Ce pot să vă spun despre, sau ce am căutat eu tot timpul la o lansetă, sunt anumite specificații. Sunt și lansetele mai vechi pe care le-am cumpărat și aceste lansete, mai exact 390, o lansetă de 390, bine, vorbesc de pescuit lansat, mă ajută totuși față de o lansetă de 3,60 m ca să ajung la o distanță de, să spunem, 100-120 de metri mai ușor. Apoi, numărul de bucăți să fie din 2 bucăți. Consider că astfel lanseta se poate încărca mult mai bine sau poate rezista mult mai bine în timp, în lansare. 3,5 lipși, puterea de aruncare, nu am avut niciodată lansetă mai mare, cu o putere de aruncare mai mare. Doar lanseta de spombă ea are 5 lipși. Și cel mai important este acțiunea lansetei, iar aici o acțiune semi-rapidă, părerea mea că este cea mai permisibilă sau care se potrivește pe mâna oricărui pescar, pot să zic, și asta pentru că o reușesc să o încalci mult mai ușor. Dacă iei o lansetă parabolică, care se îndoaie mult mai tare, ea este mult mai elastică și în lansare nu are atâta rigiditate, iar bineînțeles nici montura ta nu se duce la o distanță mult mai mare. Iar dacă mergem sus pe acțiune de vârf, acolo lanseta are o rigiditate foarte mare, iar
dacă vrei să reușești să lansezi distanțe de 100-120 de metri, atunci trebuie să ai o tehnică foarte, foarte bună și mai ales trebuie să reușești să încarci lanseta. Iar acțiunea semi-rapidă, adică între cea parabolică și cea de vârf, eu consider că mă ajută cel mai mult. Este și, oare să spun, permisibilă în drill, mai maleabilă, dar în același timp și în lansare se încarcă destul de bine și, sincer să vă spun, eu pescuiesc pe mulinete am fir de 0,37 acum, iar o lansare de 100 de metri nu este o problemă absolut deloc și asta cu un plumb de 85 de grame cu cât pescuiesc și acum. Da, pe direct și asta pescuit pe direct, fără înaintaj, fără nimic altceva. 0,37 direct, o lansare de 100 de metri, plumb de 80 nu este o problemă mare. Da. Salutări din Mexic. Salutări și ție în Mexic. Hai Mexic la Cupa Mondială. Bun. Încă o întrebare, crapul mă evită. Salut pe caniculă. Boles Bărfoot sau Fishmeal? Da. Pe astfel de temperaturi, pe caniculă și mai ales pentru partide scurte, cred că boilesul Bărfoot poate fi favorabil și asta pentru că îți poate oferi un răspuns mult mai rapid din partea peștilor, însă consider că într-o partidă lungă, totuși un fish meal este, chiar și pe căldură, poate să fie mai bun. Adică un fish meal, o bilă bine construită care să aibă, adică aici mă refer la un fish meal, nu știu, bagi un 800 sau hai să spunem 500-600 de grame doar făină de pește. O boiles bun, un fish meal ar fi trebuit să conțină mai multe, părerea mea, mai multe calități sau nutrienți, pot să spun. Pentru ai nevoie și de alte tipuri de proteine, o proteină vegetală, chiar și într-un fish meal este foarte bună, o proteină din lapte, la fel, foarte bună. Deci o combinație de mai mult nutrienți, vitamine și așa mai departe. Ați mai fost pe Marea Vlăsiei 2? Sincer, nu am pescuit niciodată pe Marea Vlăsiei 2, e o distanță foarte mare din zona noastră până la Marea Vlăsiei. Bun. Da. Hai, o ultimă întrebare dacă mai aveți. Aș putea să vă mai răspund. Da, despre mulinete, că vorbeam despre lansete, o mulinetă cu tambur mare să te ajute să lansezi, de preferabil mai ușoară, nu foarte grea, pentru că dacă ansamblul ți este mai ușor, oarecum te ajută și în lansare treaba asta, pentru că reușești să imprimi mai multă forță tot ansamblului și să lansezi mai departe. Da. Bun. Dacă nu mai sunt întrebări, vă mulțumesc tuturor pentru prezență. Sper să ne revedem pe un alt live cât de curând și cel mai probabil o să ne revedem chiar de acasă la un alt live. Dar bine, până atunci mai este. În luna august avem programată o partidă serioasă, adică doar 3 zile, nu de 4 zile, însă și atunci vedem sau vizăm exemplarele mari. O partidă pe care o să fie abordată total diferit față de această partidă, pentru că și lacul unde o să pescuim o să fie unul diferit. Și nou, pe care nu am mai pescuit niciodată. Ce lac o să fie și cum o să abordăm partida, toate la momentul potrivit. Plantat lansetă de
Pentru plantate întreabă. Da, asta citeam acum ultimul comentariu. Pentru pescuit plantat, lansetă de 3 metri sau 3,60. Dacă pescuiești plantat de 3 metri, ți este suficient. Și asta depinde. Dacă faci un pescuit din barcă, lansetă de 3 metri ți este una foarte bună, pentru că e lanseta cu tine de cel mai multe ori când te duci și pescuiești lansat și atunci nu ai nevoie de o lansetă foarte, foarte lungă, una de 3 metri ți este suficient. La fel, drillurile le faci cu barca. Dacă pescuiești sau plantezi cu bărcuța, probabil una de 30 sau chiar de 3,90 poți să folosești, pentru că faci drillurile de pe mal și o lansetă de 3 metri cred că te defavorizează puțin în drill, mai ales la distanțe de, nu știu, 150 de metri. Bun, mulțumesc încă o dată tuturor de prezență și să ne vedem cu bine pe un alt live aici pe canalul Lone Car Hunter. Vă salut și seară frumoasă, fire întinse tuturor!